Ia uite mă aici ce fain e, câte animale, vai, e mișto rău. Aș vrea și eu să merg acolo, să fiu și eu în Africa, în safari, să văd atâtea animale, să văd lei. Da, dar sigur costă mult, da, mult costă, nu am eu atâția bani. Da, uite, tipul ăsta, Adi Vlog, a fost de 2 ori deja acolo. Ia să văd. Uite că a și postat un vlog despre cât costă un safari. Ia să văd ce a scris el acolo. Poate, cine știe, aflu informații interesante pe care le pot folosi ca să mă duc și eu în safari. Salutare tuturor și bine ați revenit la mine pe canal. Astăzi am să vă spun un lucru care cu siguranță vă interesează foarte mult și anume cât costă un safari pe care ți-l faci singur. Și cine este mai în măsură să vă lămurească decât eu, care am fost deja de 2 ori în safari făcut de mine însumi. Așa că să nu mai pierdem timpul și să trecem la informații. În primul rând, vreau să vă spun că despre primul safari am făcut deja un clip în care am spus cât m-a costat și puteți să vedeți clipul chiar acum aici. Sau aici, nu știu unde apare eu. Bun, mergeți, uitați-vă la clip, vedeți cât m-a costat primul safari și apoi reveniți la acest clip. Gata? Ați văzut? Bun. Al doilea safari m-a costat 1500 de euro. Atât, cu totului tot. Cum am împărțit acești bani? Ia să vedem. Așa, am scris aici. În primul rând, biletele de avion. Am dat 700 de euro. Le-am luat cu aproximativ 58 de zile înainte de plecare de pe site-ul Momondo. Cum îmi aleg eu biletele de avion cele mai bune, puteți vedea în acest video. Ați văzut? Ok, bun, să trecem mai departe. Apoi, safariul m-a costat 590 de dolari și am mers cu firma Back of Africa. Cum am găsit-o? Foarte simplu. Am căutat pe 2 site-uri și anume TripAdvisor și Safari Bookings. Vă las în descriere linkuri către ambele site-uri. De acolo mi-am ales cele mai ieftine companii care fac safari, deoarece am vrut să îmi fac un safari cât mai ieftin, bineînțeles, și am mers într-un budget safari, iar în acest safari am stat cazat la Cort în cele 3 zile în care am fost în 3 parcuri naționale și am avut incluse toate mesele, cazare 2 nopți la Cort și transport de la Arusha în parcurile naționale și înapoi. Plus în Arusha 2 nopți de cazare cu mic dejun, plus transfer de la aeroport dus întors. Toate aceste lucruri pentru prețul de 590 de dolari și am fost 2 persoane, eu și cu Za Turist. Iar în mașină am fost 6 persoane pentru că am fost într-un joined safari și de aceea prețul a scăzut și mai mult, deoarece dacă mergeam într-un private safari, doar eu și cu Za Turist, atunci mi-ar fi costat 690 de dolari, parcă. Dar noi am vrut să mergem într-un joined safari ca să cunoaștem și alți oameni și să ieșim cât mai ieftin, bineînțeles. Apoi, am mai dat 100 de dolari pe o excursie de o zi pe care am făcut-o în prima zi când am fost în Arusha și am mers la
baza muntelui Kilimanjaro și la cascada Ndoro, iar acolo am mai făcut încă o excursie opțională la o fermă de cafea organică, Arisi Coffee Farm, care ne-a costat $10 de persoană și am mai cumpărat cafea de încă $10. Până acum avem aproximativ 1400 de euro. Iar restul de 100 de euro i-am cheltuit pe bacșișuri, pe bere și în Istanbul. Pentru că am avut escală și la dus și la întors, 7 ore și am fost și în Istanbul. Ați văzut deja ce am făcut pe acolo și cam astea au fost toate cheltuielile. 1500 de euro în total, 2 persoane, 5 zile. Bun, atât m-a costat pe mine. Dar pe voi, de exemplu, ar putea să vă coste mult mai puțin. Cum așa? Foarte simplu. În primul rând, trebuie să urmăriți când sunt oferte la biletele de avion. De exemplu, în urmă cu câteva săptămâni, aproximativ 2 luni, am văzut că cei de la Fly Dubai au avut niște oferte extraordinare la biletele de avion, iar din București până în Kilimanjaro, unde am fost eu cu turist și am dat 700 de euro, biletele costau 350 de euro. Iar până în Dar es Salaam, 250 de euro. Iar deja ați văzut că din Dar es Salaam până în Arusha puteți merge cu autobuzul pentru aproximativ $30. Așa că dacă ați fi cumpărat biletele de avion la acea ofertă, drumul va fi costat undeva la 300 de euro dacă vroiați să mergeți prin Dar es Salaam. Sau 350 direct Kilimanjaro. Jumate de preț cât am dat noi. Apoi, dacă mergeți mai mult de 2 persoane, ideal ar fi 6 ca să ocupați toată mașina, și mai puțin va costa safari, mai puțin de $590. Așa că, dacă vă luați biletele de avion la o ofertă foarte bună și sunteți mai multe persoane, pe voi ar putea safariul să vă coste undeva la 1100 de euro, să zicem. Bine, acum depinde de buzunarul fiecăruia, dacă vi se pare mult sau puțin, 1000, 1500, depinde de buzunarul fiecăruia. Încă o chestie. De ce am mers în Tanzania de 2 ori? În primul rând, pentru că noi românii nu trebuie să plătim vize la intrare. Așa că mai economisim $50. În al doilea rând, pentru că este o țară sigură și ieftină. În cele 2 dăți când am fost, nu am avut absolut nicio problemă și acolo am cheltuit foarte, foarte puțini bani, deoarece în safari aveam deja totul inclus. Asta a fost, dragii mei, acestea au fost informațiile, sper că v-au fost de folos, iar dacă veți merge într-un safari, vă rog să-mi scrieți în comentarii cât v-a costat pe voi safariul făcut de voi înșivă și cum a fost acolo. Încă o chestie, vă recomand să mergeți ori în luna septembrie, ori în luna februarie. În septembrie am fost deja și știu cum e și ați văzut și voi. Este foarte bine, vedeți foarte multe animale pentru că este în plin sezon secetos. Iar în luna februarie am aflat de la mai multă lume din Tanzania că este cel mai bine de mers, deoarece atunci are loc marea migrație, se întorc animalele din Kenya în Tanzania și pe lângă asta mai au și pui. Deci atunci aveți cele mai mari șanse să vedeți atacuri ale prădătorilor
asupra ierbivorelor. Acestea fiind zise, vă doresc un safari plăcut. V-am pupat!